indulgență. Nu. Eu trebuia în fiecare... Orice făceam, eu ar fi trebuit să dau raport. Eu nu aveam voie să postez ce voiam eu. Nu aveam voie să... Nu. Eu trebuia să fac ce voiam ei și nu. Nu. Am zis că e mult. Da. Adică, cum ar veni, îți cumpărai mai pe românește o viață fake. Trăiai o viață care nu era viața ta. Da, crede-mă că atât de multe chestii penibile în industria asta. Deci eu, efectiv, eu când am văzut clauzele astea, eram, le citeam și mie, efectiv, toate au pac cu diavolul, așa se zice, da. Deci, eu, efectiv, mie nu-mi venea să cred că treaba asta este reală, pentru că eu vedeam, de multe ori vedeam știri că erau împreună, nu știu, vedete de asta de la Hollywood cu diverse persoane. Și eram așa, când eram mai mică și mă uitam, mamă, ce noroc pe fata asta că e prietenă cu Kylie Jenner, vă dau un exemplu. Mamă, stai seama ce mișto să vadă lumea cu ea și să filme. Dacă încolo astea erau plătite, probabil, vă dați seama, erau provenite din familii cu bani sau erau în cercuri cu bani sau... Na. Cum se zvonește și de Hailey. Știți că îl stocărea pe Justin? Mamă, despre ce vorbim la ora asta. Îl stocărea pe Justin Bieber până când, pentru că era tasul, nu știu ce, baștan, până când au ajuns să le aranjeze căsătoria. Acum că o fi adevărat, că nu o fi adevărat, nu știu, dar ați zis că sunt atâtea știri în care se spune de treaba asta. Tasul e actor. Nu, ia uite. Da, nu mi-a plăcut deloc. Păi, dar treaba era aproape ca și finalizată. Că îmi dăduse managerul, deja intrasem în contact cu managerul care se ocupa de mine, fetelor. Nu vreau să vă spun. Deci, eu doar prin telefon, cât vorbeam cu persoana respectivă și prin mesaje, deci mă obosea rău de tot psihic, mă obosea persoana respectivă, mă obosea rău de tot, că era, știi, oh girl, so we're gonna do something like that, you will have you will change the color, you will have this color, which color you like, this color, era, bine, avea o orientare sexuală băiatul, dar gen mă suna mereu și era foarte așa, vorbea... Nu, deci deja, nu pot, nu e de mine, nu e de mine, ce să fac? Dacă nu e pe mine, pune-mă să stau mai la mărăciune așa, că eu pot. Nu pot să, dacă nu pot, nu pot. Și am încercat varianta în care mi-am zis, ok, pot să încerc treaba asta, dar eu le iau pe filme cu mine. Nu, că n-ai cum să le cu tine, că nu există așa ceva, că poate să te vadă cineva, zic, nene, țin în casă unde... Vedeți mă, când le vorbeam cu nene, le spuneam, îl țin în casă, îl țin undeva, este, nu știu, ca și cum e nepot, ceva, nu spun că e copilul meu în lumea acolo, dar eu nu pot să stau fără copilul meu 6 luni pe an, nu pot. Și după aia când vin acasă să stau 2-3 zile cu el o săptămână și să plec înapoi, nu pot, efectiv nu pot. Și nu, am zis, las așa cum a căzut, că nu e de mine. Dacă eu ajungeam la treaba asta prin anumite cunoștințe, gândiți-vă la aia care au cunoștințe direct ei între ei, gen actori și așa mai departe. Că eu ajungeam prin cineva acolo care cunoștea pe cineva și acel cineva ne-a dus de fapt la, cum o cheamă pe fata asta de ne avem, actrița blondă, știți că am mai vorbit acum ceva timp de ea, nu mai... Cum o cheamă, frate? Ne urmărim amândouă. Că și cu ea vorbisem tot așa, să par cu soțul ei, cu, mă rog, făceau ceva în film, numai că acolo aș fi apărut o secvență mică, nu știu. Nu, fată, n-am scos-o. Și prin ea a sunat-o pe Kris Jenner și au stat un pic la telefon și pe mine m-a băgat un pic în apel, dar nu știu, am stat un minut, 2 minute, ceva de genul și
Că știu că a cerut o sumă de 100.000 de euro, ceva de genul, ca să mă... Vă dați seama, nu aveam eu bani să plătesc, de unde casă, eu nu aveam nici casă de unde era să plătesc, eu nu aveam niciun bani să plătesc, dar banii plătea persoana care mă pusese în legătură cu ei, pentru că automat ei și-ar fi scos după aia banii și atunci numai prin simplu fapt că aș fi apărut cu 2-3 persoane cunoscute de acolo. Și atunci, evident că ăsta de mă băgase în toată ecuația asta, aș recupera banii și el și atunci era bine pentru toată lumea. Da, da. Da. Dacă se închide, să știți că nu mai am baterie, mai am 3%. Da, nu. N-aș fi putut să fac treaba asta. Și gândiți-vă că atunci eram foarte amărâtă, foarte, foarte amărâtă. Adică oricine în locul meu ar fi fugit mâncând pământul, zic, dar n-am putut să stau fără rămân. Las că să vedeți mâine pe For You clipuri. Ia, da, visează asta, cai vers pe pereți, da, e nu știu ce sau nu știu cum.